Salut, fraților! Ia uitați cum se vede în București, în fața blocului la mine. Ce peisaj superb! Nici nu vine să cred. Cam basme. Splendid. Uite cum sunt pomii cu zăpadă pe ei. De mult n-am mai văzut așa. Și încă ninge. Încă ninge. E superb. Astăzi 18 februarie, cred că e. Marți 18 februarie 2025. Deci încă mai avem zăpadă în România. Nu e chiar așa cum se spune că s-a schimbat. Vezi, Doamne, clima și nu mai avem iarnă și nu mai... Să auzim de bine, dragii mei.